Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Ce mai faceți? Aici a venit update-ul. Uitați-o pe Jackie. Ia să vedem cum îi. Hai mai repede, că o să ne pice. Bă, nu iasă. Ar trebui. Ia să vedem. Ultimata ei cred că știu ce face. Merge destul de încet. Da, nu, tot e bine. Ni, uitați-vă. Bun. Începem cu brawl box-urile. Ar trebui să ne pice. Mi-a picat gadget pe bull. Perfect. Stați. Bă, voi ați văzut? Un brawler nou. Gadget. Nu ne-a picat, în fine. Ești din asta, se pare că... Bă, dar cât ghinion. Ia să vedem șansa. Apoi, bă, trebuie din asta să ne pice. Și nu ne pică nici din asta. Revenim pe contul mic, poate avea mai mare noroc. Acum intrăm pe contul mic. Sperăm să ne pice. Da, nu ne pică, bă. Bă, ce pic așa greu, bă. Totuși nu m-a superat rău. Nu, așa aici e foarte mare șansă. Trebuie să-mi pice. Și nu pică, mă. Bă. Hai că nu jucăm cu bull pe cont mare. Bă, dar chiar să nu ne pice o super rară. Ai, dă viață. Hai că jucăm. Nu trai, nu trai. Bă, dar nu ne-o pica, bă, dar așa mi de ciudă. S-a blocat. Nivel dus crash. Și are gadget. De asta-i poți să ai gadget dacă n-ai star power. Mersi el primul.
Oh, fuck. Easy win. Dar mă și a jucat gadgetul. Dar ți arată șansa la gadgetul oare? Da. Hai, băgăm tot cubul. Nu trai, măi! În următoarea dată, nu știu cu ce jucăm, dar jucăm la Brawl Ball. Bă, nu mă un gadget pe bull, bă. De-mi pica Jackie era ceva. Nu mă așteptam să-mi pice Mortis, ceva legendară chiar. N-aveam chiar așa așteptări, dar măcar o super rară să nu pice. Dar nu e din joc mare. Dai de Oh! Bun, am revenit. Vă rog, intrați în camera, în fine. Bun, ia să vedem la Brawl Ball. Bă, da. Lua Holy Gems. Uite, Mbappe. Avea gadget-ul. Dar voi ați văzut că de-aia nu mai se mișca? Oh, fuck. Pierdem că... No, dacă n-ai cu cine, n-ai cu cine. Nu. Mamma mia, 190 HP. Crezut că nu mă atinge. Odată am scăpat cu Jin contra nu știu cine, am scăpat cu 1 HP. Fost șmecher. Bă, dar n-ai cu cine, mă. Mă, cât am nimerit. Bă, când n-ai cu cine, n-ai cu cine, ai faza. Ia să încercăm cu bull. Că avem... Dar nu pe trai. Că avem gadgetul ăla pe el. Bine că ne-a picat un gadget slab. Easy. Am vrut musai să dau așa un trick shot. Bă, dar nu-mi trăgea, bă. Bă, eu tot făceam pe ecran, mă, dar nu-mi trăgea. Morțile de joc, mă. Dar nu trage. Ce să-i faci?
Și nu mi-am folosit de la gadget, dar măcar am făcut win. Hai cu... Au! Ai, ce cap am dat! Hai aici cu el primul. Nu trai, bă, așa mă enervează că pus. Bă, da, multă dura să se regleze serverele. Bă, dar când îmi pică și mie superarea aia nouă odată? Pică greu, mă. Nu cred, bă, piciorul, bă. Scăpat mingea fix în portă, mă. Dar n-am gadget. Și-o dat autogol, bă, cât de handicapată să fii. Adică să dea în față, să scoată mai bine aș da autogol, nu? Ui la proștii ăștia, bă. Că cumva nu puteți să le spuneți. Dați și voi like la episod, ca să ne pice. Și ca să mai luăm skin-uri. Că n-am mai luat de mult un skin. De când am fost eu la Sovata și am luat skin-ul ăla. Mișcă-te, mișcă-te. Oh! Ofa. Am crezut că iese un combo din ăla șmecher să te dau ultimate așa în continuu. Să mortă că m-a atins, bă, dar nu m-a atinsese, bă. Adică, na, poate am mărit range-ul la ultimatul fel. Adică oricum era gigant, da. Dă, fă, pase. Cu 4 HP, mă. Dar ăla ține mingea de zici că vrea să o imediat. Dă, fă. Nu iei tu, iau eu. Oh, și aie. Am crezut că o să ia timp măcar, dar nu ai răsit ultima ta. Oh, 2 HP, mama. Oh, mama mia. Easy. Bun. Ar fi fost culmea să pice din asta. Sau hai că mai avem un meci. Bă, dar așa e de disperant când ai șanse de 1, mă. Și tot nu-ți pică. Exact ca la Star Power, mă. Bă, ați văzut? Mi s-a părut mie sau am alunecat? Nu, dă gol Frank. A murit Frank, v-am zis. V-am zis, dar exact în momentul în care a apărut. Cum mi-a dat stun, Ea are gadgetul ăla de stun. Da, hai mă, pe mine nu dat de la depărtare. Bă, dar nu pot să-mi încap o simplă ultimată, mă.
de acolo dacă vezi că e acolo. Am scos-o. Scos-o tare de tot. Bă, mai bine mi-a mirosit ultimata decât să ne luăm gol iară că-s fraieri ăștia. Sparge zidul, bă, da, ești prost. Mama mia, ce gol de-am dat. Hai cum o să dai cu mine, prost player. Easy. Bun, hai că intrăm și pe contul mic. Bă, și speram să pun în titlu Mi-a picat Jackie. Jackie o cheamă, nu? Oh, hello. N-ai ce să le faci la ăștia de la Brawl Stars, că așa să știa. Au mereu lag înainte. Adică după update. Bă, da. Atât a fost acest episod, că nu vreau să ne bage. Sper că v-a plăcut și ne mai vedem data viitoare. Pa, pa!